Da. Deci mi-e văzut acolo, te rog. Vasile. Și dați și prosele. Așa cum e. Pentru Cimino! Mai puțin din nou. Ia. Mi-a dat Dumnezeu pe ea. E ca ochii mei din cap. Cine e puterea mea? E Cimino în viața mea. Mi-a dat Dumnezeu pe ea. E ca ochii mei din cap. Cine e puterea mea? E Cimino în viața mea. Aveți cineva la Domnul? Dică 20 de nouă pentru viața și viața de Cimino. Băiatului că n-au. Da. Mă uit la Cimino meu, ce-mi crește sufletul meu. Are ce mă ajuta când mi-o fi viața mai grea. E băiatul meu cu dor și pentru el simt că mor. Și pentru el simt că mor. Cine e inima mea? E Cimino, lumea ta. De la Banix pentru Cimino și Machitor, Dani să trăiască familia lui. Ia. Machitor, cea mai mare mulțumire e Cimino pentru mine. De la Cristi pentru băiatul lui Lucas. Puterea și inima lui Cristi. E 20 de bauți. Cine e inima mea? E Cimino lui Tată. Ăsta e valoarea mea și nu vezi că viața mea. Tot din partea lui Lugu, pentru toți băieții de la Buzău, băieții de la Simireasca, să aibă noroc și gălicile, vină un paier mici lângă mine aici lângă Lugu, se face valoarea mea. Pentru copiii botezați în această seară și pentru Macedon, forța lui Manix. De la voi pentru Andreea lui Vali. Accesiune, Domnule! Mi-e inima bucuroasă când îmi văd băiatul casă și nu mai trebuie nimic. Și vreau să văd fericit. Mi-e inima bucuroasă când îl văd băiatul casă. Dacă el e fericit, nu mai trebuie nimic. Fericirea mea cea mare e Cimino meu în lume. Dacă aș rămâne sărac cu băiatul sunt bogat, că e puterea mea, e valoarea mea, e băiatul tău. Dică 20 de băuți
de la Gogul, pentru sufletul și viața lui, băiatului Cimino, să-i dea Dumnezeu cel mai mare noroc în viață. Și fericire și sănătate maximă. Ia să vedem. Dacă aș rămâne sărat, cu băiatul și îmbucat, are ce mă ajută când mi-o vie viața mai grea. Că e valoarea lui tată, e toată puterea mea, băiatul, suflarea mea. Dar mai este cineva, mai e și nevasta mea, și iubesc ca la tine. Că ea m-a stat lângă mine, și la rele și la bune, și la rele și la bune. Le iubisesc! Atenție! Pentru ce mai sunt copii din lume? Să ne trăiască familia la toată lumea! Și pentru cea mai sumă veziță din lumea asta până la 30 de pauți. Pentru Denisa! Și pentru copiii mei să rămână, mulțumesc mult! Aia vezi! Bineînțeles și pentru Nicușor! Pentru nevasta lui, să-i dea Dumnezeu fericire și nouă. Vin și acolo la tine, Nicușor, o secundă. Să ai noroc și fericire. Dar la seara pentru băiatul din Sfânt Mario. Ia-ți! Atențiune! Nu mai trebuie nimic, mi-e sufletul împlinit. Averea mea cea mai mare e Cimino lângă mine. Și eu și nevasta mea am de toate casa mea. O, mai ține-mă, Doamne, tare, să-mi facă Cimino mare. Mă uit la băiatul meu ce-mi crește în sufletul meu. Ăsta e puterea mea, e valoarea lui tată. Fericirea mea, băiat, e băiatul cu valoare, e băiatul cu valoare. Cine e inima mea și viitorul puterea mea? E băiatul meu cu dor și pentru el simt că mă râd. E puterea mea, e animarea mea și e mila lui măsa. Aleu! Din alte mâini. Să rămână! Să-ți dea sănătate, să-ți trăiască Cimino al tău, nevasta ta. Că mergi și la fratele nostru Nicușor, a plăcerea lui.